Suntem în fața teatrului din Arad pentru că urmează să vedem piesa de teatru Taina Paștelui. Este un spectacol de artă care îmbină Evanghelia cu arta teatrală. Totodată, în această emisiune veți auzi interviuri cu actori de renume, dar și cu creatorii piesei de teatru. Vom păși într-un loc al umbrelor. Nu este doar o călătorie în care vom descoperi pe alții, ci este o călătorie în care ne vom descoperi pe noi. Mami! Mami! Da, iubitule. Mami, să știi că eu îi spuneam lui Dan că în perioada aceasta oamenii mănâncă carne de miel, ci nu de iepuraș. Sigur că da. De Paște mâncăm friptură de miel pregătită la cuptor. Mami, dar eu nu mai înțeleg nimic acum. Ce este de fapt Paștele? Doamne, Paștele sfârșitul mielușelului tău. Ba nu, anul acesta va fi sfârșitul iepurașului tău. Copii, se arde mâncarea pe foc. Să nu vă certați. Vrem și noi să aflăm de ce sărbătorim Paștele. Pe tine nu te va sacrifica nimeni. Stai liniștit. Hei, copiii mei. Paștele este o sărbătoare cu origine evreiești. Sacrificarea unui miel de Paște a fost cerută de însuși Dumnezeu poporului evreu cu 4000 de ani în urmă, pe când erau robi în țara Egiptului. Era modul lui Dumnezeu, Dănuț, prin care Dumnezeu anunța lumea că îl va trimite în lume pe Fiul Său, ce urma să fie sacrificat ca un miel. Totul a început, copii, cu o săptămână înainte, când Domnul Iisus a intrat în Ierusalim. A fost foarte bine primit și aclamat de toți oamenii ca un mare împărat. Iisus! Forți, ridicați-vă capetele, forți ale Ierusalimului, ca să intre împăratul slavei! Cine este acest împărat al slavei? Domnul cel mare și puternic! Învățătorule, de ce nu-ți ceri ucenicii? Astfel de laude se cuvin doar lui Dumnezeu. Adevărat vă spun că dacă ei vor tăcea, pietrele acestea vor vorbi. Osana! Învățătorule, știm că ești bun și că înveți pe oameni calea lui Dumnezeu în adevăr. Și nu cauți la fața oamenilor. Câtă amabilitate! Am vrea deci să știm dacă se cuvine să plătim tribut cezarului. Auba. Chipul acesta al cui este? Al cezarului. Al cezarului. Și inscripția? Tot al cezarului. E în limba latinească. Da. Atunci, dați cezarului ce al cezarului și lui Dumnezeu ce al lui Dumnezeu. Am aici sunurile cu cele 613 porunci. 248 ne spun ceea ce trebuie să facem, iar 365 ne arată ceea ce nu ar trebui să facem. Tu care zici că ești cea mare dintre acestea? Cea dintâi poruncă este: Shema, Israel, ascultă, Israel. Domnul Dumnezeul nostru este singurul Domn. Să iubești pe Domnul Dumnezeul tău cu toată inima ta, cu tot sufletul tău, cu toată mintea ta și cu toată puterea ta. Vreau să vă felicit în primul rând pentru că ați dat curs acestei idei, că ați pus-o în scenă, că ați ajuns și la noi la Arad. Mulțumim pentru oportunitatea de a fi aici și spuneți-ne un pic istoria, feedback-ul de anul trecut în urma piesei. În primul rând aș vrea să mulțumesc Radio Alt FM, ca de fiecare dată sunteți lângă noi și vă mulțumim. Mulțumim și ascultătorilor dumneavoastră pe care îi salutăm pe această cale. Ideea aceasta s-a născut dintr-o revoltă. Am fost extraordinar de îndurerați de asaltul acesta ideologic de nouă natură și pentru faptul că în curriculum educațional își fac loc din ce în ce mai mult minți otrăvite. Și nu te poți lupta cu uriașii ce nu pot fi biruiți, nu putem purta și nu-i datoria noastră să purtăm lupte acolo unde nu putem birui. Lupta noastră este de altă natură și atunci am venit cu o soluție, ne-am gândit, ne-am rugat cum am putea să ajutăm copilașii
așa încât la vârsta aceasta fragedă, fiindcă ei sunt o țintă, cum am putea să lăsăm adevărul să poată să așeze în inima lor un alt fel de mod de a fi. Și noi știm că copilul se joacă, copilul învață prin joacă, copilului povestindu-i și ținându-l în brațe poți să-i spui adevărul. Și atunci ne-am gândit, pentru că în biserici se mai încearcă lucruri de genul acesta, însă noi am vrut să o punem într-un plan diferit, profesional, lucrând cu foarte multă atenție. Și am fost foarte nerăbdător să vedem care va fi impactul, pentru că nici noi n-am știut cum vor fi lucrurile. Și când a fost prima dată la Palatul Copiilor în București, și când am stat în hol și am auzit un copil plângând care îi spunea mamei: mamă, dar mie de ce nu mi-ai spus despre Domnul Iisus așa? Mi-a frânt inima și m-am gândit că asta este modalitatea prin care copiii pot avea adevărul. Și așa s-a născut, ca o revoltă, dar continuă acum cu o bucurie a răspândirii acestei semințe a adevărului și noi credem că acest gen de spectacol, de lucrare până la urmă, nu va fi uitat. Copiii au fost, și acum am uitat, au fost copiii care și-au acoperit fața plângând când au văzut patimile Domnului Iisus Hristos. Copiii vor fi impregnați pentru că sunt ușor impresionabili, e un material moale. Așa am început, așa continuăm și acum vrem să mergem mai multe locuri din țară. Mâine plecăm la Cluj, dacă Dumnezeu ne ajută, următorul weekend suntem la Bistrița, Târgu Mureș, apoi o să fim la Câmpul Lung, o să fim la Ploiești și închidem la București, la Sala Palatului, unde s-au înscris peste 4.000 de copii. La ora actuală de sala este plină și sperăm cu ajutorul lui Dumnezeu ca într-un timp al minciunii, într-un timp al distracțiilor, al divertismentului care abate privirea de la ceea ce este important, să îmbrățișăm cu adevărul. Cea mai bună îmbrățișare este îmbrățișarea adevărului. Adevărat, adevărat vă spun că unul dintre voi mă va vinde. Dintre noi? Doamne, nu cumva sunt eu? Să fiu eu, Doamne. Eu? Învățătorule? Nu. Voi sunteți curați, dar nu toți. Ioan, întreabă tu, cine este Vânzătorul? Bine, Petru. Trebuie să se împlinească Scriptura care spune: cel ce-a întins cu mine mâna în plin, acela mă va vinde. Și Fiul omului se duce precum este scris despre el, dar vai de cel prin care Fiul omului este trădat. Era mai bine pentru el să nu se fi născut. Doamne, dar cine e? Ce ai să faci, fă repede. Iuda! Unde pleci, Iuda? Copilașilor, mai sunt puțină vreme cu voi. Așa cum le-am spus iudeilor, vă spun și vouă, acolo unde merg eu, voi nu puteți merge. Mi-am dorit mult anul acesta să iau masa de Paște împreună cu voi. Și noi, Doamne! Vreau să vă învăț ceva. Dați-mi o pâine. Uite aici, învățătorule, ia o pâine. Binecuvântat ești, Tată, pentru rodul pământului. Amin. Amin. Luați. Mâncați. Acesta este trupul meu care se frânge pentru păcatele voastre. Îți mulțumesc, Tată, pentru rodul viței. Amin. Amin. Beți toți din el. Să joc în taina Paștelui e o provocare foarte mare pentru mine. E un subiect extrem de important și de sensibil. Fiind creștin, să vorbesc despre
Domnul meu, să încerc să interpretez, să încerc să-mi dau seama ce s-a întâmplat atunci, e o provocare enormă, adică e zdrobitoare chiar și sper doar să facem măcar puțină dreptate acelui moment care a marcat istoria și mai mult decât atât a marcat viața mea. Cum te numești? Iuda din Cariot. Sunt un ucenic de al lui Iisus, unul din cei 12. Iisus te-a trimis? Nu, am venit singur. Și ce vrei? Vreți să puneți mâna pe Iisus, nu-i așa? Cine ți-a spus una ca asta? Pot să vă ajut. Mărite, care nu m-aș încrede în acestuia, să nu fiu capcană. Nu e nicio capcană. Și vrei să-l dai în mâinile noastre? Îți trădezi tu învățătorul? Ba el m-a trădat întâi. Ce vrei să spui? Am pierdut 3 ani din viață urmându-l. Destul! Nimic din ce am sperat la început nu se va împlini. Da, asta credem și noi că Iisus amăgește mulțimile. Și spui că ne-ai putea ajuta să-l prindă? Asta depinde de înțelegerea noastră din seara asta. Ce vrei să spui? Cât îmi dați ca să-l dau în mâinile voastre? 60. 30. 30 de arginți. Primești? 30 de arginți? Bine, primesc. Anania. Dar înainte de sărbătoare și nu în văzul lumii, se înțelege? Da, și știu unde se retrage învățătorul noaptea. Când voi găsi un prilej bun, voi veni la voi. Până atunci să nu mă căutați. Rămas bun. A fost mai simplu decât ne gândeam. Ce întorsătură neașteptată. Mărite Caiafa, nu m-aș încrede doar în acest Iuda. Va trebui să smulgem un cuvânt greșit din gura lui Iisus. Trebuie să-l ispitim în toate felurile până îl facem noi să greșească cu ceva. Astfel vom avea motiv să-l condamnăm. Dacă îl facem urât romanilor, însuși Pilat va încuvința să-l omorâm. Faceți cum știți mai bine. Dar nu uitați, în câteva zile este Paștele și Iisus trebuie să fie în mormânt. Așa cum v-am spus, a fost o piesă care pe mine, ca și adult, m-a marcat profund și cred că ar trebui să deschideți cumva ușile larg și pentru adulți. Să puneți o reprezentație efectiv pentru adulți, pentru că înțelegi profunzimea biblică la un alt nivel în momentul în care observi profunzimea actorilor care i-ați ales. Nu știu cum i-ați ales, dar au jucat extraordinar. Sunt actorii profesioniști care s-au alăturat proiectului nostru și care mărturiseau că nu au simțit niciodată ce au simțit într-o asemenea reprezentație. Unii sunt cu rădăcini de oameni credincioși și noi ne bucurăm și pentru ei, fiindcă pe de o parte ei duc lucrul acesta la o anumită înălțime a exprimării, dar ne bucurăm și pentru sufletul lor, pentru că au spus iubim proiectul acesta, e proiectul nostru de suflet. Eu mă duc să vă pregătesc un loc și apoi mă voi întoarce și vă voi lua, ca acolo unde sunt eu să fiți și voi. Știți calea spre locul unde mă duc eu. Ne vorbește așa ca la o despărțire. Doamne, noi te iubim. Te rog, ne lăsa singuri. Da, Doamne. Tu știi că te iubim. Dacă mă iubiți, păziți poruncile mele. Și eu voi ruga pe Tatăl meu să vă trimită Duhul Sfânt. El va fi cu voi și în voi. El vă va învăța toate lucrurile. Să vă iubiți unii pe alții, cum v-am iubit eu. Așa să vă iubiți și voi unii pe alții. Și prin aceasta vor cunoaște toți că sunteți ucenici ai mei. Dacă veți avea dragoste unii pentru alții. Ridicați-vă să mergem. Stați puțin. Unde mergem? În grădina cu măslin. În grădina cu măslin? Dar e noapte.
Învățătorule, poate fi periculos. Da, așa este. Destul. Așa este. Veniți să mergem. Haideți să mergem. Să mergem. Îmi place foarte mult, e o producție mare, e o producție impresionantă. Oamenii sunt total dedicați, sunt foarte mulți voluntari care au învățat să facă lucruri pentru spectacolul ăsta, adică nu sunt neapărat profesioniști cu mulți ani de experiență și cu toate astea, datorită dedicării și implicărilor, spectacolul a ieșit extraordinar. Suntem foarte bucuroși de cum este. Care e diferența dintre un rol laic și rolul lui Isus pentru tine ca și actor? E diferența dintre nu neapărat laic, ci orice alt rol. Exact. Și rolul Isus. E acest aspect personal. Fiind creștin, pentru mine e un subiect care se referă la toate domeniile vieții mele. Și la cel personal, are legătură și cu latura spirituală și cu orice departament. Adică, nu știu cum să spun, dar orice alt rol ar fi mult mai ușor, pentru că nu aș avea de vorbit despre Dumnezeu care s-a făcut om și a venit în lumea noastră ca să moară pentru mine. Adică, în orice altă poveste, aș putea să-mi folosesc imaginația și poate că nu ar conta atât de mult dacă chiar am prins ideea personajului sau nu, cât aici. E o miză extraordinară. Isus nu e un personaj fictiv. Isus nu e doar un profet. Isus nu e Dumnezeu om. Și cum joci asta, știi? Iisus din Nazaret, ești arestat. Mahu, leagă-i mâinile. Asta nu se întâmple! Hai, Petru! Petru, oprește-te! Nu voi bea oare paharul pe care mi l-a dat tatăl meu? Stai, Petru, lasă-i! Nu vezi că-s mai puternici decât noi, Petru? Dați oare, Doamne! Petru, bagă sabia în teacă. Nu știi că cei ce scot sabia de sabie vor pieri? Lasă, Petru. Gata cu vorbăria. Am venit aici să te arestăm. Iar tu, dacă ai poftă de luptă cu sabia, vino coace. Lăsați-i. Ați venit să mă prindeți pe mine. Lăsați-i să plece. Învățătorule! Vrei cu învățătorul tău? Prindeți-i! Nu! Hai! Fugiți! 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 Doi barbariți. Ați văzut, au fugit ca iepurii. Să ne grăbim. Suntem așteptați la casa preotului Caiafa. Ne-am adunat aici să dezbatem o chestiune de viață și de moarte în fața Dumnezeului Celui Viu. Spune-ne aici, sub jurământ, dacă tu ești Hristosul, Fiul Celui binecuvântat. Voi ați spus-o. Da, sunt. Blasfemie! Cele voi mai avem de martori! Am auzit-o chiar din gura lui! S-a făcut pe sine Fiul al Dumnezeului Celui Veșnic! Să rostim condamnarea chiar acum! Să moară! Să moară! Țineți-ne asta! Opriți-vă! Mărite Caiafa! Și Sinedriul nu ia niciodată hotărârea condamnării la moarte în acea zi! Să mai cugetăm puțin, să mai aducem niște martori! Ce cu tine am auzit blasfemia chiar din gura lui! Și apoi, Mărite Caiafa, Sinedriul are nevoie pentru orice execuție de voirea romanilor! De asta mă voi ocupa chiar eu! Ridicați-l! Verdictul meu! Să moară! Să moară! Să moară! O delegație de cărturari și farisei, în frunte cu marele preot, vor să-ți vorbească. Bine, spune-l să intre. Nu poți să intre, mărite preot. Este Paștele și ăștia se pângăresc dacă intră în casă. Așa e, așa e. Se pângăresc dacă intră în casa unui păgân. Pentru ei noi suntem păgânii.
Barbari. Am să le vorbesc. O așteaptă afară în curte. Cu plecăciune, mărite Pilat. Dar de ce așa de devreme, domnii mei? M-a dus înainte un condamnat la moarte. Mă rog, dacă va fi sau nu condamnat la moarte, asta eu hotărăsc, nu voi. Sunteți sub jurisdicție romană. Cine e? Iisus din Nazaret. Așa, și? Ce acuzații aduceți împotriva lui? Întărâtă norodul și se crede împăratul nostru al iudeilor. Lasă vorbele. Fapte, ce-a făcut? Ce-a făcut? Vorbește împotriva stăpânirii, cinstite Pilat. Bine, destul. Aduceți acuzatul în pretoriu. Iată, deci, un nou pretendent la tronul Iudeei. Ia spune-mi, ești tu împăratul iudeilor? De la tine spui lucrul acesta? Sau ți l-au spus alții despre mine? Sunt eu iudeu? Neamul tău păcătos și conducătorii preoților tăi te-au dat pe mâna mea. Te mai întreb o dată. Ce ai făcut? Ești tu împăratul iudeilor? Împărăția mea nu este din lumea aceasta. Dacă împărăția mea ar fi fost din lumea aceasta, slujitorii mei s-ar fi luptat să nu fiu dat în mâinile iudeilor. Dar împărăția mea nu este de aici. Deci, un împărat tot ești. Cum spui? Sunt împărat. Pentru asta m-am născut. Pentru asta am venit în lume. Să depun mărturie pentru adevăr. Adevărul. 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 Ce este adevărul? Ei, ce? Eu nu găsesc nicio vină la omul acesta. Cum, dar vorbește împotriva stăpânirii și întărâtă norodul peste tot pe unde merge. În Iudeea, în Samaria și de unde a și început să predice din Galileea. Din Galileea? Deci este galilean. Este galilean. Atunci să-l judece Irod. Irod este stăpân în Galileea. Și am auzit că a venit aici în cetatea mea, în Ierusalim, și nici măcar nu s-a obosit să vină să mă salute. Irod. Duceți-l la Irod! La Irod! Iisus din Nazaret învață oamenii despre Împărăția lui Dumnezeu. Ce vină e asta? Vindecă bolnavi. Foarte bine. Scoate demoni. Și mai bine. Învie morți. Învie morți? Ai auzit ce acuzații se aduc împotriva ta? Nu răspunzi nimic? Nu te aperi? Nu vorbești nici cu mine? N-a făcut nimic. Liniște! L-ați adus pe omul acesta în fața tronului meu de judecată cu acuzații grave. Că întărâtă poporul împotriva stăpânirii. Eu l-am cercetat. Și nu l-am găsit vinovat de niciunul din lucrurile de care l-ați acuzat. Nu se poate. Liniște! Pe care din cei doi vreți să vi le liberez de acest Paște? Pe Baraba! Și cu Iisus ce vreți să fac? Dar ce rău a făcut? Ia, luați-l și răstigliți-l voi! Nu avem mult. Oricine se face împărat e împotriva cezarului! Dacă se află la Roma că îi protejăm pe răzvrătiți, capetele noastre o să ne stea unde ne sunt piciori. Mărite Bila, dacă nu-l răstignești, ești împotriva cezarului! Liniște! Neamul acesta este de neînțeles. Lasă-i să se judece între ei. Să moară! Eu n-am vorbit împotriva cezarului! Liniște! Baraba să fie eliberat! Ura!
pe Iisus, duceți-l să fie răstignit. Și ce vine să-i scriem pe cruce? Pe cruce scrieți doar atât: Iisus Nazarinanul, regele iudeilor. Dați-vă la o parte să treacă Iisus. Mișcă-te o parte. Plecați de aici! Plecați de aici! Mami, lasă-o în pace. Omule, fi bun. Uite, ia asta. Și lasă-mă să șterg fața că-i plin de sânge. Dacă sunteți slabe de înger, stați acasă. Caius, ia-o înainte spre Golgota. Atunci la drum, grăbește-te, frate, Andrei! Deci dacă astfel se face pomului verde, ce se va face cel uscat? Da, n-ai spus tu, dărâmați templul ce îl reconstruiesc în 3 zile? Ajută-te pe tine! Ridică-te, doamnă! Nu poate să se ridice! Lăsați-l să ridice singur! Ridică-te, fiule! Ce, nu poți să te ridici? Ridică-te odată! La obicei crunt, e plin de sânge! Plin de sânge! Ridică-te odată! Bine, mă dispărat să stea cu capul țălână? Dacă mergem tot așa, ajungem la noapte. Caius, nu vezi că nu țin puterile. Caută pe cineva să ia crucea. Hei, tu de acolo! Ce, eu? Da, tu cum te numești? Simon din Cirena. Lasă rava jos și nu face. Dar de ce eu? Eu vin de la câmp. Ești tânăr, vând jos, ia crucea și Da, sunt nevinovat. Sunt nevinovat. Niciun dat! La drum! A zis că e Fiul lui Dumnezeu? Să-l ajute Dumnezeul lui acum! Ridică-te odată! Unde e Dumnezeul lui acum? La drum! Nu mai lovi! De ce lovești? Nu mai poate! Nu mai poate! Învățătorule! Învățătorule! Tati, Domnul Iisus ce a spus înainte să moară? Dănuț a spus 2 cuvinte. S-a isprăvit. Adică Iisus și-a sfârșit misiunea pentru care venise pe pământ. Ce înseamnă să joci pentru un public preponderent copii adolescenți? Copiii sunt extraordinari. Copiii sunt extraordinari pentru că ei nu-și menajează emoțiile și reacțiile. Și dacă le place de tine, se bucură și te strigă. Dacă nu le place, te huiduie. Iar dacă li se pare că se face o nedreptate, sunt întristați și se manifestă și e extraordinar. Și dacă stai să te gândești, Domnul Iisus a spus așa: dacă nu vă veți face ca acești copii, cu niciun chip nu veți intra în Împărăția Cerurilor. Deci mesajul lui a fost și atunci și acum, și pentru copii, dar și pentru niște oameni care ar putea să aibă capacitatea să se facă ca niște copii, să creadă în Iisus Hristos ca Mântuitor, Cel care a venit să ridice păcatul lumii și să aducă bucurie, pace și împlinire. Am mai avut experiența cu copii pentru că înainte să intru la Institutul de Artă Teatrală și Cinematografică, am lucrat 5 ani la Teatrul Țăndărică cu copii de toate felurile și de toate vârstele, începând de la 3-4 ani până pe la 12. Acum joc într-un teatru foarte interesant care se numește Excelsior, vi-l recomand dacă treceți prin București, cu
un repertoriu preponderent adresat adolescenților, puberilor și adolescenților. Și cum este probabil, nu cu probabil, cu siguranță categoria de public cu cele mai multe probleme, iată că și subiectele acolo sunt foarte interesante și larg dezbătute. Îmi place ce se întâmplă acolo. Publicul copil este foarte receptiv, ca să spun așa. E foarte bine să facem spectacole pentru copii. Pentru că am spus întotdeauna, oamenii vin la teatru numai dacă, în momentul când erau ei copii, mămica sau tăticul lor sau cineva sau o bunică i-au luat de mânuță și i-a dus la teatru. Altfel nu nimeresc singuri, decât accidental la un moment dat și din motive non-teatrale. De care sunt planurile pe viitor? Cu ajutorul Dumnezeu punem în scenă taina legămintelor, dincolo de care am vrea să aducem într-un mod practic și plastic această imagine a legământului. Ce este legământul cu Dumnezeu? Cornel Popescu este cumva omul de la care a pornit acest proiect, el este cu inițiativa. El este pentru noi o binecuvântare, dar este și o mare tensiune, pentru că el mereu vine cu câte o idee și asta înseamnă foarte multă muncă, dar mulțumim lui Dumnezeu pentru oamenii care au idei. Deci, cumva răspund aceste întrebări spunând că pregătim taina legămintelor și sperăm cu un impact deosebit pentru adulți, fiindcă noi vorbim, spunem, legământ cu Domnul, dar foarte puțin este cunoscut lucrul acesta și înțeles. Spune-ne, de unde e ideea asta? Cum ți-a venit această idee și cât de greu a fost să o puneți în practică? Și în special că voi ca și familie v-am văzut pe scenă în storytelling-ul poveștii. Mulțumesc, Dumnezeu să vă binecuvinteze. Ideea a venit dintr-o nevoie pe care am descoperit-o a unei generații care vine în urmă și cumva nu cunoaște sau nu îi se spune adevărul, ceea ce înseamnă Paștele, ce înseamnă Crăciunul. Dacă pe vremea noastră, să zic, părinții noștri ne duceau măcar de Paște, de Crăciun la biserică, pe vremea asta părinții își duc copiii mai repede în mall, în vacanță și cumva se pierde ceva ce este foarte important, se pierde noțiunea de Dumnezeu, de adevăr, se pierde noțiunea a ceea ce sărbătorim noi, ca și popor, ca și nație și cred că lucrul ăsta cumva trebuie reparat. Și atunci, prin acest proiect Taina Paștelui, căutăm să aducem în realitate, vizual copiilor, ce înseamnă de fapt Paștele și cred că Dumnezeu ne-a ajutat, muncă multă, să scoatem tot ce am putut noi mai bine din această relatare biblică, să zicem, prin piesa noastră Taina Paștelui. Munca e foarte mare, dar la sfârșit își merită efort. Cred că este colosală munca, pentru că am văzut că vă plimbați în 10 orașe anul acesta. Ce înseamnă pentru tine, ca participant în piesă? Înainte de a fi participant în piesă, a trebuit să îmi susțin foarte mult soțul și asta e o muncă din spate nevăzută, dar ca să poată să realizeze atât de multe și să aibă atâta libertate și atâta nevoie, să zic așa, de toate celelalte lucruri să fie acoperite, a trebuit să stau în spate. Și am acceptat și am făcut lucrul ăsta cu cea mai mare plăcere, din respect și din dragoste pentru Dumnezeu, pentru că îmi doresc foarte mult ca generația noastră să cunoască până la urmă de ce sărbătorim atât Paștele cât și Crăciunul. Ce înseamnă să fiu pe scenă? Recunosc, la început mi-a fost greu să mă obișnuiesc cu ideea că aș putea sta pe scenă, dar până la urmă face parte din viața noastră, pentru că asta trăim, asta vorbim, asta facem și în viața de dincolo de platou. La fel vorbim, la fel ne comportăm, acest respect îl dăm acasă și lui Dumnezeu, și soțului, și copiilor și așa mai departe. Deci e ceva din noi care îl facem vizibil și public. Dar dincolo și de acest aspect, pentru mine o cinste că Dumnezeu a îngăduit acest proiect, mai ales prin soțul meu, pentru că îmi doresc foarte mult ca adevărata credință, adevărata valoare, adevărata mântuire, să zic așa, care este în Iisus Hristos, să fie cunoscută până la marginile pământului. Așa este, mulțumim pentru idei și așteptăm ca Domnul să toarne binecuvântarea acestor idei peste voi ca și familie și în continuare să vă vedem pe scenă, pentru că, sincer, chiar mi se pare un proiect inedit
cel puțin pentru România și cu atât mai mult pentru mediul evanghelic, în care în general suntem conservatori. Ceea ce ați reușit voi să faceți, să aduceți adevărul scriptural într-o piesă de teatru, este extraordinar. Așa cum am spus, nu știu cu mintea unui copil, dar știu cu mintea și inima unui adult că ați ajuns acolo unde trebuie, în sensul în care lacrimile mele au fost în ochi, pentru că am înțeles la un alt nivel ceea ce am citit de dimineață. Chiar începusem Evanghelia după Matei și am zis că urmează Paștele să trec cumva prin episoadele destinate sărbătorilor pascale. Așa că vă felicit încă o dată și mulțumim că am fost parte cu voi. Mulțumim asemenea. Dumnezeu. Chiar dacă noi în multe locuri am fost, de fiecare dată când sunt acolo pe canapea plâng. Asta e fiorul Duhului Sfânt, care de fiecare dată e prezent cu noi, ne însoțește și mă face să am și mai mare reverență pentru el. Da, cred că e cumva o ecranizare a ceea ce Duhul Sfânt e în noi. Și voi cumva transmiteți lucrul ăsta și se simte. Eu ca și spectator la piesa voastră am simțit prezența Duhului Sfânt, așa prin a înțelege adevărul scriptural la un alt nivel. Mulțumim! Slavă lui Dumnezeu și noi vă mulțumim și Dumnezeu să vă binecuvinteze în tot ce faceți. La fel. Amin.